ești. Așa se întâmplă când te mă lipsești. Aș vrea să-mi promiți că stai de șase, să nu fură nimeni inima. M-am apucat să organizez biroul. Deci, acum voi organiza biroul cu voi. Bun. Deci mai întâi să vă arăt ce am. Deci aici am niște marcare neon sclipitoare de oricare. Aici am evidențiatoare de la Daco. Și care sunt efectiv cele mai bune. Îmi plac cum scriu foarte mult. Ce trebuie să schimbăm capacul. Ok. Mi-e plac foarte mult cum fac și dau 10 din 10 acestor marcare. Sincer, mi se pară foarte bune. Dar acum nu e vorba de marcare. Da, e vorba de marcare să vi le arăt. Bun, aceste marcare sunt, vi le-am mai arătat, sunt din Jumbo. Aici sunt marcare de la Bic. Roz mai închis, roz deschis, albastru, uitați ce fel de albastru, așa sclipitor. Galben și orange și auriu și verde. Care simple astea, nu știu, de la ce, de la Skin Neighbor. Astea sunt marcare, nu știu, nu-s din România. Am primit cadou de la cineva. Eu le-am primit cadou de la cineva, de la mama. Dar nu sunt de aici, nu știu cum se numesc. Și am doi de mov. Aici sunt cariocele simple. Aici creioanele simple, aici toate pixurile. Iar aici creioanele și aici markerele, dacă nu vi le-am arătat. Acum trebuie să încep să pun. Și aici am și o trusă de pensule și încep cu ele. Le voi pune aici. Pensule. Acestea cu marcare le voi pune aici. Astea, toate pixurile astea, m-am gândit să le mut, să nu le mai pun aici, că genii le aveam aici. O să le pun, iată, aici. Trebuie să fac schimbări. Și astea de la Bic le voi pune în locul lor. Nu era picat chestia asta. Ok. Iar aceste evidențiatoare de la Daco nu au loc altundeva decât aici. Și de asta trebuie să le fac loc. Așa. Ok, gata, am pus. Iar acum aceste marchere, evidențiatoare, le voi pune tot în această chestie, așa că da, să le punem. Nu am loc aici. Voi făcut să le pun aici sus. Gata. Aici sunt figurinele pe care vi le-am arătat într-un clip. Așa. Și asta pentru că rămas singura voi pune, iată, aici. Bun. Aceste markerele care de obicei eu le țin aici. Și în acest pahar în care mai țin o radieră, care nu mai țin radieră acum, pun creioanele colorate. Vezi că am luat și marker și nu am luat creioanele colorate. Așa. Și creioanele sunt creioane de la descrie. Cu ele. Acestea le voi pune aici. Acolo le-am pus. Iar astea sunt super multe. Acum pixurile astea le voi pune în al doilea. Ăsta. Nu știu cum se vezi. Așa.
Și acum ăsta mai aproape, trebuie să pun cariocile. Și sunt super multe și mi se duc în jos. Și nu-i nervoasă. Așa și că am organizat biroul, așa, cu voi, l-am organizat și acum, știți că pică lucruri pe jos. Și acum voi pune caietele esențiale care mereu stau în care vreau să vă arăt ce am făcut în acest caiet. În acest caiet am făcut niște notițe pe care urmează să scriu în astea și să vă arăt cum să scriu. Pentru că să fac concurența pe școală Study with Me-uri. Și abia aștept să fac Study with Me-uri. Și arată super drăguț acest caiet și mi-a plăcut super mult. Și asta îl știți. Numai că acesta... Ba, cred că și pe ăsta am luat, că am făcut un mini haul. Da, mă, am și uitat. Îl știți că am făcut notițe și... Dar nu am zis că urmează să scriu în ele. Îl știți caietul ăsta, că am făcut un mini haul la seară. Îl știți, da. Și am făcut aceste notițe. Super interesante. Și le închidem. Da, și este caietul că mereu pe masă la mine când vreau să creez ceva de aici. Bine, dacă acest vlog, nu uitați să apăsați pe butonul de like, pe cel de subscribe, dați pum, până se face. Pentru că roșul nu trebuie să fie gri. Bye, bye!